să încep cu începutul, ca în orice descriere, și încep prin a specifica că sunt o femeie de peste 60 de ani și în vreo 60 de ani, 60 și ceva de ani încoace, am fost onorată de către Dumnezeu și Universul Lui cu diferite informații, apariții, plecări și veniri în diferite planuri al lui Dumnezeu. Le-am tot adunat, astea nu sunt, nu lasă loc de interpretare în ceea ce mă privește, știu cum mi-au venit, știu sursa și din ceea ce mi s-a arătat și am văzut, am un grup de oameni cu care am mai comunicat, din prieteni, din pacienți, pot să le zic, oamenii care au ajuns la mine de-a lungul timpului. Și ei știu din ce le-am mai povestit, că de multe ori te simți jenată să spui mie mi s-a arătat, eu am văzut, știu, cunosc, am fost. E un lucru care greu poți să-l susții și să-l demonstrezi de multe ori oamenilor. Și ca orice adevăr, de cele mai multe ori este foarte greu de susținut. În fine, și o să iau așa. Mama, când a rămas însărcinată cu mine datorită conjuncturii în care se desfășurau atunci evenimentele sociale, la un moment dat s-a gândit că nu e pregătită pentru un copil, are alte priorități și a vrut să mă avorteze. Cu prietena ei cea mai bună, care după aceea mi-a devenit și nașă, au găsit un doctor la o clinică și l-au programat undeva pe seară, omul având program destul de prelungit la lucru și chiar la el la cabinet acasă, să se producă avortul. Mama a rămas acasă în ziua respectivă și la un moment dat a apucat un somn brusc. Îmi povestea mama, nu puteam să mă concentrez, nu puteam să fac nimic, am simțit nevoia brusc să mă culc. S-a culcat și în somn a venit Maica Domnului și i-a zis să nu-mi dai fata afară, să nu mi-o dai, pentru că te va ajuta pe tine și mulți oameni de aici încolo. Vei avea nevoie de ea. Va fi alături de tine cum nu gândești când nu gândești. Și vezi că ți-o trimit cu o floare, semn pe mână, pe mâna stângă. Bineînțeles că mama a renunțat la tot și la toate și, într-adevăr, așa am venit. Și cu o floare pe mâna stângă. Pentru că mama, cât în timpul sarcinii, a traversat, mi-a povestit la un moment dat, un părculeț și erau niște trandafiri foarte frumoși și n-a rezistat. A furat un trandafir de acolo și, de frică să nu o vadă careva, l-a băgat repede pe mâneca de la bluză. Și, într-adevăr, am ieșit așa, nu e glumă, la multe femei s-au întâmplat chestiile astea, au furat și cam ce au furat le-a ieșit. Mai târziu am avut o colegă care în timpul sarcinii a furat o ștampilă de aia de cetecistă și a ieșit fetiței pe picioruș CTC, numărul nu știu cât era acolo. Foarte amuzant. Dar sunt reale. În cele mai multe cazuri sunt reale. Și așa m-a apărut. La câțiva ani, 5 ani și până 6 ani, tot cazul, într-o seară, când au venit părinții mei de la servici, i-am spus mamei că vreau să dorm cu tati. Și tata zice, cum să nu, puiule, dorm cu mine. Ne-am culcat în seara aia amândoi,
Simțeam, și acum țin minte că simțeam nevoia de o prezență masculină în zona mea. Pentru stabilitatea mea, nu știu, aveam niște trăiri ciudate și am ținut neapărat să stau, să dorm cu tata. Tata a dormit muncit fiind, și ce munci făceau oamenii pe timpuri, cât de greu, ei fiind oameni de șantier, de 12 ore de muncă. Vă dați seama că a intrat într-un somn dintre ăsta profund, încă mai profund. Am și simțit că era un somn mult mai profund decât normalitatea. Mai că m-am trezit la un moment dat, stăteam în fund și mă uitam în cameră. La un moment dat, între mine și camera în care dormea mama, s-a deschis și în cadrul ușii așa au început să-mi apară tot felul de imagini, după câte mi-amintesc, ca în fotografii, portretele membrilor familiei mele, atât în culori cât și în alb-negru. La un moment dat, după ce s-au stopat toate imaginile cu familia, cu rudele, în ușă s-a prefigurat un mare diavol care venea spre mine mulându-se pe tavanul camerei. Am văzut, nu am simțit frică, nu am simțit nimic, stăteam și mă uitam la el și a venit așa vreo 4 metri și ceva aproape pe tavan, mulat spre mine, s-a plecat deasupra mea și mi-a zis: dacă tu dai mâna cu mine și ai să faci ceea ce îți voi spune, vei fi unul dintre cei mai bogați oameni ai pământului tău. Vei fi o cântăreață de operă cum nu s-a văzut pe pământ. Și îți voi umple tot neamul și țara și drumurile și căilor țărilor prin care vei cânta de aur și de bani și de faimă. M-am uitat la el, bineînțeles că era acoperit cu tot ce trebuie, standard. Copite, coadă, coarne, blăniță pe el, ferească Dumnezeu fie la el acolo, ochii aia specifici lor, roșii și urâți. M-am uitat la el și am spus: niciodată. În momentul în care am spus ferm, niciodată, s-a dizolvat, a trecut prin perete. În timp ce ușa a fost deschisă, l-a văzut și mama din camera unde dormea. Și atunci am zis: mami. Mama, săraca, zice, dădea cu mâna așa prin casă, mamă, vezi, nu-i nimic. Ea, văzând și ea, că nu avea de cum să spună nu-i nimic. Pentru că eu nu i-a spus nimic din ce văzusem, doar am strigat mama. Vezi, mami, nu-i nimic. Bine, discuția a fost reluată mult mai târziu, când eram eu deja mare și știam cum să formulez și să descriu. Mama n-a îndrăznit să mă întrebe și nimic în seara aia și mulți ani de zile după aceea, decât în momentul în când am deschis eu subiectul, cred că aveam vreo 14 ani de acum. Și în momentul în care el a ieșit prin perete, imediat lângă mine a apărut Maica Domnului, efectiv. Am simțit-o că e ea, am văzut-o, cine spune că poate să o descrie e greșit. Poate numai dacă vrea ea să ia o formă mai apropiată de posibilitatea noastră lingvistică și mentală care să poată să o descrie. Deci atât frumusețea, cât și coloristica, cât și puterea luminii și a forței aia blânde, pline de iubire pe care o emană. Din momentul ăla pot să spun că până în jurul vârstei de 14-15 ani am fost crescută de ea. Părinții mei plecau de acasă 12 ore. De multe ori nici nu-i vedeau, că vedeam nici eu, nici surorile mele, că ei plecau dimineața, noi dormeam și seara de multe ori când veneau ei, dormeam noi. Și ne mai vedeam prin weekenduri de multe ori.
Ale erau timpurile sub regimul comunist. Și multă lume confirmă chestia asta. Știu prin ce au trecut vieții de ei. Din acel moment în care am simțit prezența Maicii Domnului lângă mine, în fiecare moment al zilelor mele, când am avut ceva de rezolvat, vreo temere sau o insomnie, era lângă mine. Țin minte că îmi spunea și povești. M-a luat, bineînțeles, în transă și mă plimba. Am avut o frică la un moment dat. Cred că aveam vreo 10 ani, 11 ani aproape. 10 ani, cred că. Eram într-un oraș în țară și cineva se necase acolo. Și trupul celui necat a fost găsit după vreo 3-4 zile. Bineînțeles, noi copiii, în spatele la sicriu când l-au dus la groapă. Numai că omul acela, stând atâta timp în apă, se deformase, nu avea sicriu, era așa ca într-o cutie sicriul ăla. Și un bărbat foarte înalt. Cine stătea în spatele la sicriu? Toți departe, distanțați, chiar și neamurile. Eu cu surorile mele și încă vreo 2 prietene, parcă știi că suntem bocitoarele de servici. După el. Doamne, și seara în pat cu sora mea. Ne-a luat o frică, că numai pe el îl vedeam. La un moment dat, a venit Maica Domnului lângă mine, m-a luat, m-a dus într-o pajiște extraordinar de frumoasă și în pajiștea aia acolo ne-am așezat amândouă și mi-a spus o poveste. Bineînțeles că am adormit. Asta este un mic exemplu din aparițiile și întâlnirile mele cu Maica Domnului. Este una din... N-am cuvânt de redat. Sentimentul de siguranță, de iubire, de ocrotire pe care mi-l dădea. Fiind un copil mai mult singur, foarte singură, și aveam chestii dintre astea în mine de explorator. Ieșeam din casă, mă duceam, umblam, nu țineam cont pe unde. Părinții auzeau, unde ai fost, ce ai făcut, cum de te-ai dus, cu cine te-ai dus. Eu le spuneam cu tanti. La un moment dat, tanti, eu pentru ei devenise, dar cum arată tanti? Cine? Tanti, că o vedeam pe Maica Domnului lângă mine. Și arătam cu mâna. Tanti. Care tanti, mă? Umbla tata, mama prin casă. Dădea din mâini, uite că lui e nicio tanti. Deja a început să-și facă probleme pentru mine. M-au dus, m-au tărât prin diferite comisii care se făceau atunci, cabinete medicale, în fine, cert este că la un moment dat, la Spitalul Militar în București, unde a ajuns tata cu mine, un psiholog de acolo, Dumnezeu să-l aibă în pază, mi-a zis lui tata, zice, lasă-mă cu fata. Ieșiți un pic afară și lăsați-mă pe mine să vorbesc cu ea. Ia spune tu lui tataie, că era omul în vârstă, ia spune tu lui tataie, ce e tantia asta ta? Cum arată tantia asta ta? Ce poți să-mi spui despre tantia asta ta? Ia zi-mi, cum te întâlnești tu cu tanti? Cum vine tantia asta la tine? Și am explicat câteva faze. S-a uitat omul la mine mărmurit, a zis da. L-a strigat pe tata să vină, a intrat tata în cabinet și a zis, doctorul, aveți mare grijă de acest copil, fata este perfect sănătoasă mental, numai că are accesul să vadă și să înțeleagă ceea ce mulți mor și nu vor ști și nici nu vor vedea și nici nu vor acționa în zona aia. Mare grijă spre acest copil. Și când a ieșit pe ușă tata și a mulțumit, mulțumesc Tof, nu știu cum îl chema doctor, nu știu cum, doctorul i-a zis ochii și fetița asta. Și așa s-a așezat în casa mea o liniște pe tema asta,
o detașare a părinților mei de grija asta și n-am mai fost deranjată când le povesteam de multe ori și ce am văzut și pe unde am fost și toate trăzneile pe care le făceam. Nu i-am mai deranjat așa și nu mai erau săraci atât de agitați. Prea multe cu ei nu am vorbit mulți ani, decât după ce m-am maturizat eu și s-au acumulat atâtea și ei au fost martori la atâtea lucruri în jurul meu care se schimbau și care se vedeau și reacțiile mele. Și am avut după aceea niște discuții cu ei, mai ales când au început ei să se îmbolnăvească. Cam așa a fost începutul meu. Cu Maica Domnului a fost. Și de aici încolo am să fac înregistrări și din toate aparițiile acestea care am avut onoarea să le parcurg, eu am zis la un moment dat că nu le voi. Mai m-au îndemnat prietenii mei, scrie o carte, fă înregistrări și nu mi s-a părut că rezolv ceva cu chestia asta. Dar de ceva timp, mi se spune și din astral, și mi s-a zis chiar destul de des, redă și spune tot. Dă-le drumul la tot ce ai văzut, dă drumul, spune-le. Ceea ce în acest moment am să fac. Fiecare sau cei care Dumnezeu îi va îndrepta către această înregistrare, știu că o să lase loc de interpretări, atât pro cât și contra, dar pe mine astea nu mă afectează, pentru că așa a sunat sugestia astrală și nu stau la discuții pe tema asta. Vă pup, vă îmbrățișez cu sufletul și vă doresc trezire.